Salutare! În acest videoclip o să vă arăt metoda mea de a face bani în fiecare zi. Deci, este vorba despre pariuri. Presupun că mulți deja pariați sau încercați să faceți bani prin această metodă, dar uneori vă este greu, chiar nu știți ce să decideți, care ar fi posibilitățile și uneori se întâmplă chestii la care nici nu te aștepți. Cu toții avem această problemă, deci nu sunteți singuri. E un site, ponturpariuri.ro. Ce fac ei? Acum s-a terminat sezonul, deci o să fie decât biletul cu cotă 2. Dar oricum decât ăsta ne interesează. Ei au bilete, ei le numesc de gen bilet bombă, cotă, nu știu, 5, 6, biletul zilei, cotă 2 sau tot felul de chestii. E ceva interesant la biletul zilei, pentru că dacă stăm și analizăm, cea mai mică șansă de câștig a lor a fost cam 50%, deci într-un fel nu prea poți să ieși în pierdere, știi? Deci, uite, hai să luăm ultimele zile. 15 câștigat, pierdut, câștigat, pierdut, pierdut, câștigat, câștigat, pierdut, pierdut și tot așa, vedeți? Aici s-a stricat, vezi, a fost lost, won, și a fost un câștig în plus. Deci, probabil ai dublat o sumă, ai scos, de exemplu, dacă joci pe 50-80 de lei, ai scos 80 de lei aici, într-o săptămână. Bine, aici, în ultimul timp, nu prea au mai reușit așa cum au reușit înainte, pentru că nu e ca în timpul sezonului, știi? Adică meciurile nu sunt chiar așa serioase. Uite aici, eu, de exemplu, în perioada asta am scos bani, eu am început din martie până aici, vedeți, au fost aproape numai câștiguri. Și aici am dublat o groază de bani. Deci băgam câte 1.500.000, 2 milioane pe zi. Tot ce trebuie să faci este să îți faci un cont la Superbet, la Stanley. Nici nu trebuie să știi fotbal, de fapt, ca să faci bani, pentru că te iei după ei. Dacă știi, poți să-ți faci tu biletul tău cu cotă 2. Eu zic că e o metodă excelentă de a face bani. Uite, de exemplu, cum e acum în ultima perioadă, când ei chiar nu mai câștigă chiar așa mult, poți să-ți faci tu biletele tale și vezi cum înțelegi, dar să fie cotă 2, între 1,90 și 2 și 10. Uite, de exemplu, ăsta e 2 și 10, cam maximum care poate să fie. Ce să vă zic atunci? Mult succes și aveți linkurile în descriere, dați un subscribe, un like și ne auzim.